Sper că postez pe canal, nu? Merem cu 50 de km pe oră. Oh, bă, mai filmăm pe Grațian. Ce faci, bă? Happy, come to Dubai. Happy. Ia mă, ce bine filmează, ce bine filmează tău, ia. Da, pentru că am urmărit. Dar nu, că mă refer la cât de bine filmează. Ei, eu, oare ce caută plușul ăla? Te-am prins pe cameră. O făcut de treabă șoferul. O salutat șoferul. Da? Fain. Deci o să dăm taguri. A, dar la final o să văd și la cine să-i dau tag pentru Solaristul ăsta. Dacă nu v-ați dat încă seama. Ce faci? Am vrut să-mi semnez ăsta, să-mi semnez geamul. Bă, ce filmez? Îți filmez fața. Oricum s-a prins. Am prins și telefonul și fața, la fel și eu. Bă. Oare ce prost să vede. Îmi dă sorele, prea tare. Uite ce clară e imaginea mea acum. Da, vă, dar la mine e mai clar. Aici se vede mai albastru. Mai nimic nu se vede. Mai cum? Mai niga? Bă, niga înseamnă negru. Ba nu, niga înseamnă negru. Ia să vedem ce lucrări fac ăștia aici, la noi, la școlă. 970 și alucine îi o să aibă tag. Ce? 975 îi a lui o să aibă tag. Ce? Ia bă ce lucrări aici la foișorul nostru. Un egal. Wow. Aia filmezi copiii ăia. Dă-te că și eu vreau. Vreau și eu, mă, dar bă, eu vreau să-i filmez natural, nu dintr-o altă cameră. Wow! Hai și foto! Jude Bellingham! Bro, nu trebuia să filmez! Biserica! Doamne ajută! Doamne ajută și Doamne ajută să primim note bune! Doamne ajută! Uite-te! Fă cruce! Fă cruce, am zis! Fă cruce! Thank you. Gata, ștergi filmarea. Eu încă nu. Început. Olei! Unu, rivedere! Ce emoții! La revedere! La revedere, domn șofer!